Astăzi vă invităm să ne însoțiți într-o scurtă plimbare prin Brașov. Seara a început cu o plimbare prin fața prefecturii, urmată de Strada Republicii, una dintre cele mai animate zone ale orașului. Aici am avut ocazia să-l vedem pe Moș Crăciun alături de ajutorul său de nădejde. Drumul ne-a purtat apoi spre Târgul de Crăciun din Piața Sfatului, un loc plin de culoare, lumină și voie bună, cu atracții pentru toate vârstele. Atmosfera de sărbătoare este completată perfect de bradul de Crăciun care domină piața. A doua zi am pornit de la baza sportivă Olimpia Brașov, unde ne-am oprit pentru câteva momente la patinoar. Apoi am continuat spre Poarta Șchei, singura poartă păstrată integral din vechea cetate a Brașovului. De aici am mers mai departe spre Biserica Neagră, simbolul orașului, cu o istorie și o tradiție de peste 600 de ani. Din curtea Colegiului Național Iohannes Honterus am urcat spre Turnul Negru, de unde am admirat o panoramă spectaculoasă asupra orașului. Traseul a continuat pe alea după ziduri, construită în secolul al XVI-lea, trecând pe lângă bastionul Graft. Ultima oprire a fost în Livada Poștei, de unde se poate vedea și cetatea Brașovului. După 2 zile pline de plimbări, ne-am îndreptat spre casă, dar călătoria nu se oprește aici. Urmează și alte jurnale de pe teren, cu locuri noi și experiențe pe care vrem să le împărtășim cu voi.